Salutare! Bun venit la primul meu videoclip de Minecraft. Da, videoclip lung, nu short. Deci am spawnat aici. Și cam asta e. Da, ne-am spawnat un plains biome. Cred că pe o insulă direct. Pe o insulă. No. Dar aia e. Unde ne-am spawnat, acolo ne-am spawnat. Poți să dai 5. A, nu ne-am spawnat pe un island. Eu văd că mai sunt așa. A, ne-am spawnat lângă un lac. Asta e bun de știut. Atunci e bun să știi. Hai să facem un pickaxe. Să vin la tine. Un jungle. Eu văd că ne-am spawnat pe un mic jungle. Da, așa se spune, jungle. Hai să luăm 3. Mai e 4. Aici și 4. Am o iau pentru restul. Trebuie să punem astea aici. Primul să este more tools. Ok. Ok, am un. Am muzic să explorăm. Pentru un cave sau pentru niște iron. Între niște iron. Gol, o să ne trec. Lucky. Voi da ce lagam. Ia avem niște col aici. Nu avem. Nu mai avem. Weird. Nu se pare că suntem pe un câmp. Nu e prea un câmp, e un deal, că
de formații. Tot câmpul. Mulți porci. Da. Uitați-vă la ăsta. Da. Îmi pare rău, Vasilica Marinca. Îmi pare rău. Îmi pare rău, Vasilica Marinca, am trebuie mâncare. Da, i-am dat prenume la porc. Village! Vai, în capul meu ce bun-s la ăsta. Eu jur că ar trebui. Da, doi. A, nu trebuie că avem village aici. Voi da cât de mâncare. Mă mulțumesc. Thank you very much. Mucho gracias. Ai nimic. Bă, dar săraci mai villageri ăștia. N-au chest-ul, ce... Blacksmith! Treci încă o bătălie, Marinca. Ui. Ok. Uituri. Oi. Da, Slacky. Ce mai foarte. Bă, cât uitau. N-a să văd ce am. Mă. E ok loot-ul. La ce te uiți, mă? La ce te uiți? Taci. Ne-a trebui un hoe.
Păi da, cât ăsta e uit. No, noapte bună. Hai să le mai furăm loc. Hai să mai furăm. Na, să vedem ce mai au ăștia. Ăsta n-are nimic. A, da, fun fact despre villager. Ăștia care sunt în verde nu poate să lucreze. Nimă cât... Câtă pita și câtă... Iron Golem. Timpul da, mă, nu pot să mă prind, mă, hai. Mulțumesc. Da, spravă. Mă, villager. Sunteți prea buni, mă. 26 de hay bales. Ce mai am ăștia? Deci nu mai cred că au nimic. Ce, mă, te țin contact? Da, o să-l iau ăștia heibelurile să-mi fac eu mâncare între. Nu. Trebuie să fie casă din asta mare, mare. Emerald. Sistem UI. No. Na, cine poate să-mi dea trade cu un emerald? Bă, ce-mi dai cu un emerald? Mic. Mă. 3 emeralde pentru... Scammer. No. Eu zic să fac o mică casă. Amu. Cam pe aici. Hai. Să-mi fac mica casă.
Patul meu unde-i? Stai un pic, că cred că l-am uitat la village. Uitat la villager patul, asta e problema. Ce dracu a făcut caportul? Nu, bun. Da, aici l-am lăsat. Nu, hai să-mi fac casă. Hai că n-ați văzut pisica aia. Ia miau, treză. Nu. Zic că aici o să fie casa. Hai să pun esențialele. N-am un furnace. Col. Mai mult col. Ok, el a fost foarte mare. Chest. Furnace în chest. Ok, destul. Deci, hai să facem asta între wheat. Vreo 3 stack, vreo nu știu câte stack-uri o să am. Asta de wheat. Da, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stack-uri și 3 wheat. Ai de capul meu cât e mult wheat. Fut o sticlă să o măchii de porc, că m-ai speriat. Pantaloni. Până mi se face mâncare, o să vă spun ceva. Următorul episod o să fie despre... Următorul episod cu Minecraft o să fac minat, o să-mi fac casa adevărată, casa e doar un starter base. Și cam asta. Vă spun, după ce mănânc, o să închid videoclipul. Sau așa ceva. După ce îmi fac mâncarea și apoi închid videoclipul, vreau să știți. Că nu mai vreau să căiesc.
să mergem după iron și după diamante, dacă putem să facem asta. Și o să încercăm să mai facem și noi ceva. Să ne facem casa în episodul în același episod. Dacă avem timpul. No. V-am sărătat pe două picioare și la revedere.